urmează chestiunea de lifespan. Colegul nostru de la Constanța, doctorul Stanca, va efectua studii de business. Încercăm. Facem înscriere prin trimestru pe Samsung în era Volkswagen. La urmare, o să punem o cameră care o să încercăm să vă arătăm și ce setări facem exact în timpul examinării. Pentru că toate prezentările și la toate cursurile care au fost sau cursurile care le-am ținut noi, una a fost interesantă și cum reglăm mașina, indiferent care ar fi ea, ca să putem efectua un screening de genul acesta. Deci am dat imaginea ecografă aici, și acolo să fie camera, să fie acolo, imaginea ecografă este aici. Da, numai că nu se vadă, sunt cauza pregătirii. O să încuce camera? Sau nu măcar mai acolo. În partea asta. Quindi. De asta am și pus camera, tehnologiile sunt similare, Clear Vision, Multivision, Compound și Spectral Detection. Da? Deci acestea cele două importante tehnologii. Ele vom regla marea majoritate. Marea majoritatea cazurilor. Mai avem un element branch care trebuie de fiecare dată pe orice mașină modificat, bineînțeles, folosirea numărcelor și, bineînțeles, frecvența care trebuie modificată în funcție de caz. Acesta este tripsetul inițial al mașinii. Cum se vede, avem Clear Vision, cu și fără. Deci am început să fie o imagine optimizată puțin. Putem modifica mapa de gri, după cum vedeți, crește contrastul imaginii foarte mult. Vom modifica, bineînțeles, și zoom-ul.
imaginea începe să fie iarăși mai bună, pe care putem, bineînțeles, aplica și, spuneam, multivision. Iată, multivision high, iată și imaginea fără acest filtru. Bun. Spuneam de dynamic range. Dynamic range este foarte folositor, de fapt, și de mai mult la for, când vrem o imagine extrem de contrastantă, iată ce face. Este foarte mult contrastul, apropo de translucența nucleară. Deja avem o imagine cu multe elemente. Reject. O altă tehnică prin care vom avea diferențierea alb-negru, mult mai bună, și mai putem crește numărul de linii. Iată. În obstetrică, undeva la mijloc, se pare că este mult mai bun. Și, bineînțeles, un edge enhance, un alt filtru, pentru a mai crește puțin diferențierea, mai ales în cazul translucenței nucleare. O imagine zoomată, se văd deja structurile intracraniene de care s-a vorbit aceste zile. Vom încerca să schimbăm iară și în membrul superior, tot numărăm niște degețări. Cealaltă membru superior, cordon umbilical. Lineară, rezită urinară. Ecogenitatea normală a intestinelor. Apropo de translucență intracraniană, produsul nazal, nu se încheie pe o linie, pe o secțiune mediană adevărată. Vreau mai deschide un pic luminositatea, că pe ecran nu e așa ca la așa. Așa, vreau să văd mai bine. O secundă să dăm drumul la cameră. Se vede mai bine acum? Da, pe ecran, da. Structurile intracraniene. Aceasta a fost pe o secțiune mediană. Revenim. Vom zooma strict ecranul. Se observă folosirea Field Vision, spuneam. Field Vision mare. Ne dăm și armonicele, bineînțeles. Ne dăm imaginea presurilor corite. Nu avem nicio suspiciune de drive brain. Nu suntem într-o poziție extrem de favorabilă, dar oricum, iată, pornind de la această imagine și încărcându-ne, pornind de la această imagine. Eu prefer să aplic grade diferite de zoom până ce imaginea este conformă cu standardele FMF. Am putea aplica aici o măsurătoare de lungime cranio-cauzală, după care, mergând apropo de trendele inferioare, spuneam, ne întoarcem la zoom, adaptăm pentru noile structuri pe care le căutăm. Niște indici. Putem modifica, exact cum spuneam, apropo de contrast, mapa de gri. Și vom încerca acum, pentru că totul este într-o poziție favorabilă, trecut la un moment dat și prin
compoziția foarte clară pe care o putem folosi pentru a adapta puțin lucruri. În ce privește reglajele de total, acestea sunt cele cu care din aparat, aici deja observăm lucruri frumos, se mai poate îmbunătăți. De exemplu, dacă filtrul acesta este scos, un blending mai puternic, vedem să observați, este filtrul care se găsește pe toate ecografele care ne dă această impresie de a umple foarte bine vasul, el poate fi și el ajustat. Sensibilitatea o să ne lase mai mult culoarea. Nu o să stăm foarte mult cu această demonstrație. Era foarte liniștit copilul, nu scolat, tot timpul cu colorul de el, exact. Nu o să mai stăm mult. Pregătit. Avem 2 mm, să mergem la 1 mm pata. Vom încerca. Mișcat. Aș fi curios dacă din reglaje pot să fie maxim 6 GB. Da, din sweep. Din sweep. Da? Și bineînțeles, Offline. așa, baseline, exact. Normal avem un baseline. Să mă adaptăm. Vom încerca să punem un unghi cât mai potrivit. Poftim? Liber puțin mișcare. Este din cauza, să observ, aici nu avem un, da? Nu avem o undă negativă. Aici, pentru a favoriza cât mai bine măsurătoarea, am observat că putem folosi lens mai mare, spuneam, pentru power output. Putem folosi și direcția din care să fie calculat, pentru că cei facem calculul manual. Cel puțin Poți trece pe setări de print, bine să vedem cum spre setări de cum se presetările de când vine aparatul. Deci asta este cu ce am lucrat noi până acum, da? Alegem sonda, eu lucrez cu sonda 1.7 și trecem first trimester of physics. Nu sunt vede. Mechanical index tot e 1,4. Poftim? Mechanical index e 1,4. Da. La început examinării. Da. Pentru că este și problema optimizării imaginii, în care obținem aceste imagini, apropo de dynamic range, iată, spuneam, dacă mai modificăm, cu și fără spectral reduction imaging, pentru că acesta este clear vision. Iată, nu folosim chiar la maxim. Putem pune și compound below. Deci, pentru că, bineînțeles, se va mișca în cele din urmă. Și cam acesta este presetul. Sunt curios care este presetul de culoare. Iată. Balanță la maxim. Small. Și bără. Spuneam așa bine, deci presetul vine cu un filtru deja aplicat. Putem modifica mapa de culoare. Folosim cât mai puține culori pentru a identifica cât mai bine diferențe în acest punct de vedere. Putem să vedem puțin. Cum spuneam, diferențe. Suntem
sus. Deci se poate schimba, bineînțeles, și aspectul acesta. E cu foarte dure. Da, păi din cauza aceasta ne-a intrat și semnalul. Din cauza am să includ. Am includ. Ne facem puțin la secțiunile. Division I and J. Am rând când îi urmează. Prezint puțin. Se observă și pe ecran că pare să revine. Convite. Are presetări pentru cord universal. Să vedem. Are doar presetări de fitofax, cred. Da? Deci avem Sona, Obstetrix, fitofax. Mai poți duce puțin Să fie? să nu se susține. Poate cred că Am început să miște și copilul nostru, care a pus-o pe colaborant până acum. Avem 4D, trebuie să schimbăm sonda. Da, o să facem o comparație, deci aceasta este o sondă cu 1.7. Simplă, nu este problemă. Deci o să încercăm o sondă, avem la dispoziție o sondă 1.8. Am folosit chiar presetul de continuistul. Dăm o distanță. Dăm și am ce ne poate. Personal am apucat să testez și acest model de și pentru mine. Tehnologiile sunt similare. și au loc de variantistic sau este și un variantistic calendar. Deci avem meniul din agenda. Și știu dacă este activat aici ca să mă activ acesta. Dar este aceasta sunt
Deci aplicăm practic aceleași filtre, cum spuneam. Suntem aici. Singura problemă aici, probabil se va rezolva în soft, dacă observați cele două tehnologii apar, poate că se pot regula parametrii în zoom normal. Toate multivisiuni. Dacă avem și trecem pe meniu. Dacă avem un zoom, mai întrebăm că doar știu ce dispare. În schimb, putem umbla la anumite, numărarea câștig la orice aparat. Și, bineînțeles, putem scoate filtrul. Altele inferioare să inserție. Voi încerca să dau microfonul și la Claudiu, dar personal, la prima vedere, ne lucrând strict pe calitatea imaginii, eu aș fi mulțumit. Mă strict de ergonomie și de folosirea banilor, probabil că oricine se obișnuiește. Mulțumim doar de atât strict de calitatea imaginii, de ecografism. Eu sunt foarte mulțumit de ecografist și de imagini. Și te rog frumos, cu sonda asta începe să prind un corp, un 4 camere și un Doppler color. Cu sonda, aceasta e sondă monocristal. Te-ai întors numai aici pe... Da. Bun. Mai că s-a întors și copilul exact în același timp. Asta ține cu pe. Dacă poți să-i deschizi puțin ei, da, e știu, pentru că noi vedem altfel de ani. Știu. Ești acum cu sonda de dolu? Da. Câte săptămâni este, nu mai țin minte, 13 plus, nu? Parcă. Ceva de genul ăsta. Bun. Aș vrea să zic cu tot. Greu, pentru că pot să mai cresc în contrast. Mai că, din păcate, nu mai dorește copilul așa mult să fie examinat la încercat. Eu am crezut că e nu foarte mult pentru Poate de la mult. cam mult, nu? Iar asta e că este o imagine echilibrată, ar vrea să văd totul fotografic. M-am gustat cât se poate de mult sectorul. Și aici acum așa, scale, sau piele, da? Da. Avem 18. Sensitivity small. Întâlnește. Întâlnește și pe puțin. Dacă se observă, deja începe să formeze un V. Blending level-ul mai putem crește. Da? Da. Și un power Doppler. O secundă. Deci aveam un V la un moment dat și 2000 plus, aparatul e mai trebuie reglat, apropo de ce spuneam. Și ce mai trebuia? Power. Aici avem un lucru foarte interesant. Avem și power Doppler, dar avem și acest S-flow. Este cel mai fin... Asta deja e altceva pe cort. E altceva fundamental. Fundamental. Este? Da. Este acea scale. Asta seamănă cu e-flow de la Loca. De la Loca, exact. Este cel mai fin pe care l-am avut. Singura problemă, dacă vă uitați pe ecran, scrie viteza. Observați? Da. Nu știm de ce încă. E altceva? E altceva. Blending level-ul, iar
Da, e greu, cumva, parcă se văd doi ventriculi, pe înainte aveam tot. Oricum, iată, se pot, vedeți, filtre, numai din filtrare se pot obține din. Deci numai trebuie scos filtrul aici, merge mult mai bine. Ai harmonici acum sau nu? Da. Scoate-le, te rog, și pe Doppler fără ele, să vedem ce se întâmplă. Harmonici, fără harmonici. Da. Parcă are ceva în plus. Nu Bogdan? Crește fragmentul, e normal. E de la negru, da. Da. Am scos un pic. Mulțumesc că sunt deja încântat și de aparat și de ecografist. Sunt încântat și de speaker. Întrebări din public? Păreri? Domnul doctor Bălașa. Nu am ce să fac. Prețul. Prețul cu invit pe cei de la Samsung. Domnul doctor Popa. Asta e capul de serie, nu? Da. WS80, Adică trece de 100 de mii. să sperăm că nu. Nu cred. Iar aici acum o poziție cât de câtva bună și pentru... Din punctul meu de vedere, nu mai seamănă cu ce a fost cu visul, cu Nandoi, cu visul că este mai diferit. Cum vi se pare, apropo de structură. Aici mai avem, dacă vreți, croma. Pentru cine se joacă? Pentru cine se joacă cu croma. Mai creștem contrastul. Vreme, avem contrast și mai mare. Puțin mai să imaginăm un pic. Și cred că pe aceste imagini frumoase pot și o să sunt câteva cuvinte de mulțumire, mai ales pentru cei care au rezistat în ora. Deci să ne poți să ne mulțumești individual, cred că cursul. Și sper că s-a ridicat conferința la așteptărilor și sperăm să putem alături de dumneavoastră să